Nu vreau să văd. Haide, mergi. Bravo. Drăguțule. Frumosule. Mua. Pupă mama. Ești verde? De verde. E răsfățat. Răsfățatule. Ce nu e răsfățat? Animal. Uite, lasă-l că dansează. Dansează! Uite-l ce frumos dansează. A cântat. Bravo, micuțule! Lasă-l puțin. Oh. Nu cred. Yummy, yummy! Auzi, dar trebuie să dai cu ciocul așa de câteva ori, nu? Da. E frig, mama, e frig, mângâie-l. Nu! E roșu. Mângâie-l, fă-i ceva. Au! Hurrah! Bună, eu sunt Rebecca. Bună, eu sunt Rebecca. Mama e încă bebeluș, trebuie să-l mai creștem. Să nu-l îngrași prea tare. Oh, e răcit. Serios? Haide. A, nu, ăsta a sughită. Dacă sughită, trebuie să-l... Ce să-i faci? Apleacă-l puțin în față, nu știu, bate-l pe spate. Nu, gata. Aripaticata. Unde mergi tu, măi? Da, pleacă la plimbare, nu? Fără mine, nu cred. E fericit, nu? Să-i tăiem aia, eticheta aia lungă, mama. Mănâncă. Nu mai mănâncă, că doar ce-a mâncat. O să leșine de atâta mâncare. Sughită.